Deși are o importanță semnificativă în structura umană, fiind responsabil cu toate gândurile, emoțiile și acțiunile unui om, creierul rămâne încă o parte a organismului cu multe mistere. Spre exemplu, răspunsuri la întrebările cum sunt amintirile stocate și apoi scoase la suprafață, cum apar visele, rămân încă destul de limitate. Dincolo de aceste neclarități, oamenii de știință au făcut și descoperiri interesante și uimitoare legate de creierul uman. Rămâneți până la final pentru a afla cele mai interesante lucruri despre creierul uman. Creierul uman cântărește aproximativ 1300 sau 1400 de grame. Pentru a ne da o idee, creierul nostru cântărește mai mult decât cel al unei maimuțe, care are aproximativ 95 de grame, dar mai puțin decât un elefant, care are 6000 de grame. Pe de altă parte, creierul unei pisici cântărește 30 de grame și cel al unui câine 72. Sistemul nervos începe să se formeze la aproximativ 18 zile după concepție și se dezvoltă în primele 20 de săptămâni de gestație printr-un proces numit neurogeneză. Începând cu săptămâna 20, apare creșterea și maturarea neuronală. Consumă energie. Creierul uman consumă cea mai mare parte a energiei produse de organismul uman. Mai precis, un procent de 20% din energie, deși ele reprezintă 2% din greutatea noastră. Energia este vitală pentru a rămâne sănătos. Creierul consumă oxigen mai mult decât oricare alt organ. Creierul și sarcina. În timpul sarcinii, neuronii au prezentat o rată de divizare cu mult mai mare față de perioada dinaintea sarcinii, aproximativ 250.000 de neuroni pe minut. Creierul este un organ cu adevărat unic. Gândirea se manifestă în creier și în mod specific în celulele numite neuroni, care sunt conectate între ele prin ramuri. Bolile cerebrale precum Alzheimer, Parkinson și scleroza multiplă au loc printre ramurile din ceea ce se numește pădurea de neuroni. Aceste boli ne pot jefui capacitatea noastră de a gândi, raționa și a aminti. Cu siguranță auzi destul de des ideea că cineva poate fi multitasking. Nimic mai fals, pentru că executarea mai multor sarcini în același timp te va face mai puțin productiv. Ceea ce face creierul în acele momente este să comute rapid de la o sarcină la alta, iar asta îți va afecta atenția, capacitatea de învățare, performanțele, precum și memoria pe termen scurt. Creierul tău e mai performant în anumite privințe la 70 de ani decât la 22. Pe măsură ce îmbătrânești, pierzi anumite abilități, dar câștigi altele. Spre deosebire de convingerea populară, funcția cognitivă nu scade după vârsta mijlocie. Deși creierul tău prelucrează rapid informația la 18 sau la 19 ani, capacitatea sa de a înțelege emoțiile complexe se îmbunătățește până la 50 de ani, iar înțelegerea vocabularului va fi cel mai probabil cea mai bună la 70 de ani. Subconștientul e cel care e de fapt la volan. Crezi că ai control asupra vieții tale? Mai gândește-te! Cercetătorii cred că 95% din deciziile pe care le iei pornesc din subconștient. Nu decizi în mod conștient să te oprești sau nu la stop sau să continui să inspiri și să expiri. Subconștientul preia controlul. Nu-ți face griji, nu e un lucru rău. Experții spun că mintea subconștientă este mult mai rațională decât cea conștientă. Așa cum poate atesta orice părinte, creierul unui adolescent nu este pe deplin format. El nu va fi pe deplin format până la vârsta de aproximativ 25 de ani, atunci când creierul uman va ajunge la maturitate deplină. Mitul popular, precum că noi folosim doar 10% din creierul nostru, este total greșit. Scanările creierului arată în mod clar că noi, de cele mai multe ori, folosim cea mai mare parte a creierului nostru, chiar și atunci când dormim. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu noile videoclipuri.